YouTube, eu mă numesc Kitty și bine v-am regăsit pe canalul meu să încep. Astăzi va fi mai episodul 12 de Minecraft. Cine, Doamne, dă în mine? Episodul 12 de Minecraft împreună cu Felix, dar Felix nu vorbește încă. Sau să vorbească, nu știu. Bine. Și mai vreau să... Hai, nu târâ! Nu târâ! Hai în bătălie! În bătălie! Dau și eu, dau și Chilaura! Bye bye! Hai! Aaaa! Ești nebun! În fine. Mi-am dat mie. Da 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 ra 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 ra. Bă, da, mori! Mori, nene! Ce nu moare? Am prea puțin eu. Iar mi-am dat o poțiune singură. Mori, mă, nene, mă! Da, frate, lasă-mă cu focul tău! Și lăsați-mă în pace. Hai că mergem. This the season to be jolly, fa la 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 la. Pa! Aici s-a. Și ne aruncăm pe ăla. Iar acolo. Doamne ferește. Hai. Hai, mă, iau asta de PvP. Asta ce faci? Asta e cea de la început, dar... nu contează. Hai. Foc. La cine-i prin apriere? Mamă, frate, cum? Nu moare! Și cu chilauratorul moare ăsta. Na, mă, muriți! Tu nu mai dai în pereți! Nu mai dai în pereți, că tu, de ce nu mori, mă, nene? Repede! Cine e și unde e? Uite! Bună! Hai, vederci! Oh my god! Nu! Lasă-mă cu fă!
Ești nebun. Bună. Bun, dau asta. În fine, nici așa n-am putut. Tu ești ăla care ce așa ciudat? N-ai voie. N-ai voie să trăiești. Tu n-ai voie să trăiești, ce nu se aude. N-ai voie, n-ai voie, n-ai voie, n-ai voie, n-ai voie, n-ai voie, n-ai voie. Hai înapoi la el. Nu, fugi. Ha! E un antic-nave. Da, terminați, muriți. Nu. Îmi bat mult. Vrea și la Chilaura. Toate. Ia. Nu, de ce asta? Haide, vreau să-i omor pe unul. Omorâți-vă! Mamă! Am muriți! Nu pot să dau în voi! Bun, și cam atât cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut să dați un like. Ca să mai fac episoade și nu mă mai omorâți. Așa. Și îl voi pune acum pe net și urmează episodul 13. Deci, bye bye!